Partidele noastre nu se ceartă, nu dezbat, nu discută în campanie pe bugete pentru sistemul de sănătate, pe impozite, pe taxe, pe investiții în sectorul public. Nu, tati, își creează false jucării și își dau cu ele în cap. Cum sunt alea cu, bă, noi suntem români adevărați, noi nu ne vindem la străini. Sau, a, ăia sunt ai lui Soros și multe altele. Vin rușii, vine femeiul, de-astea, prosteli. Acum partidele și-au mai găsit o jucărie. PSD-ul și PNL-ul se judecă pe sloganul de campanie. Vă dați seama cât de jos sunt ăștia? Mă, nu aici. Deci, deci jos, mă, jos de tot. Acest slogan al nostru a fost conceput, realizat și folosit cu mult timp înainte. Ce au făcut cei de la PNL? L-au furat efectiv. Și au scris acolo... Îndrăznește să crezi în România condusă de oameni cinstiți. Păi, ce oameni cinstiți sunt ăștia care fură? Hai, hai, acuzați-vă de furăciune! Chiar suntem curioși dacă e vreunul dintre voi care fură. Pentru că noi, noi vă credeam cinstiți și pe unii și pe alții, da? Altfel, strict pe acest slogan, o, da, PNL-ul a ciordit. Da, și recunoscut. Doamna Alina... Nu e o similaritate întâmplătoare, este voită, nu e o coincidență pur și simplu. Este un lucru pe care, în mod voit, sigur, este o strategie pusă la punct, nu e nimic întâmplător. Alo, doamna Gorghiu, sârna, degeaba îi ziceți preluare, doamnă, sau spuneți că e strategie. Este ciohdeală, doamnă, ați furat ceva ce făcuseră ceilalți. Păi ce credeți că e sloganul lui Dragnea? E un slogan plătit la niște companii de consultanță, la firma care face campania PSD-ului. Ia să le dați banii înapoi. Vedeți că PSD-ul lucrează cu oameni scumpi, da, cu străini. Probabil și mândru că sunt român, e făcut de niște norvegieni ceva. Oricum, ăsta e cam punctul cel mai de jos în care puteau să ajungă politicienii. Să-și dea cu găletușele în cap la groapa cu nisip pentru că și-au furat sloganuri electorale. Iar noi îi întrebăm de impozite, de taxe, ce n-ai... Auziți? Doamna Alina, domnul Liviu, Pokémoni. Care a prins mai mulți Pokémoni? Că poate stabilim așa ierarhia, domnule, n-are rost să mai cheltuim bani cu buletinele alea de vot.